din șuvițe de copac. Când ori sună, te răsună, iar te acopăr, te descoper. Șarpul lumina luc, șoptaline ce malină, doar o clipă se anină. Și către seară mă lasă iară, cernită învinsă de șaruri stinsă. Se alungă lină o veche vină, cu gust de cale spre o altă vale. Domol de lună, te mă trăcună, întoară-ne zborul, întoarce dorul. Veche vrașă stă de strajă, cucerind învăluit. Mă pândește, mă sortește, vi s-a prins vântul întins, de treceri neatins. Și către seară mă lasă iară, cernită învinsă de jarul stinsă. Se alungă lină o veche vină, cu gust de care spre o altă vale. Domol de lună, de mătrăgună, întoarne zborul, întoarce dorul. Se alege în taină iar același dor. Semne arse grele din privirea ta. Fruntea mie dospită în gura ta, iubirea mea. Timpul îngrusnează rar același zbor, rugul meu al tău. Din adâncuri, din străfunduri, mă plec să te petrec, să te alunec, să te întorc. Este prima dată când mă bucur că pleci. Să te desfac din șuvițe de copac. Cred. Simt Gândul că te vei întoarce sună, altfel. iar te acopăr, te Altul. descoper. Șarpul Altul. lumina luc, șoptalină Altul. ce malină, doar o clipă Altul. se anină. Și către seară mă lasă iară, cernită învinsă de jarul stinsă. Se alungă în lină o veche vină, cu gust de cale spre o altă vale. Domol de lună, de mătrăgună, întoară-ne zborul, întoarce dorul. Victor. Victor. Te rog. Te implor. Nu te mai gândi la povestea aceea, te rog. Iubitul meu. Victor, și eu exist. Și eu exist. Da, Cianca. Doamne. De fiecare dată îmi spui să tac. Eu pot să și tac, dar așa... Se poate, trebuie să mă înțelegi și pe mine. Anca, tu crezi că eu sunt nebun? Sau? Nu. Nu. Dar de ce tocmai atunci când ești cu mine? Nu-ți poate reproșa nimeni că ai rămas în viață. Păi atunci trăiește, omule. Dar ei, pe ei ai uitat? N-am uitat pe nimeni, dar tu ești nevinovat. Și te-am așteptat. Tu știi cât am stat noi împreună în 10 ani? Da, Cianca, te rog. Tu știi, te-ai gândit o clipă cât
cât am stat noi în 10 ani. Te rog. 518 zile. Asta înseamnă mai puțin de 1 an și jumătate. 518 zile în care am trăit cu adevărat. Și mie dor de viață și mi-e dor de tine și vreau să... Nu rog să taci! De ce să trăim cu nenorocirea asta între noi? De ce să ne distrugă viața asta? Vrei? Victore, nu lua razna. În birou? Da. Nu-i de mine. Nu-i de tine. Pe ce vrei să fac? N-am altă soluție. Am ajuns o problemă. N-ai decât să o transmiți ministrului dacă tot am ajuns aici. Dar o să o fac și eu. Nu-mi plac fițuicile în care se ticulesc cabil alternative umilitoare. Nu are nimeni nimic cu tine. Lucrurile sunt clare. Dar trebuie să mai ai puțină răbdare. De unde? 59 de zile, mâine se împlină 60. Câtă răbdare să mai am? M-ai priponit în port ca pe un coșciuc plutitor, în cimitirul vapoarelor. Și nu sunt mort. Dar așteptarea asta mă omoară. Am săturat să aud de fiecare dată, ai răbdare, n-am vapor, ai răbdare! Cu tare sau cu tare altă explicație. Mă, omule, dar chiar dacă aș avea un vapor, de unde vrei să-ți dau pe tavă un echipaj? Și pe urmă te-ai întrebat câți ar mai vrea să plece cu tine? Victore! Victore! 1000 de ani, Ionescule, ce faci? Inspectezi moșia? Cerbane, aș da 990 din mie asta pe care mi-o restul pentru 10, așa trăiesc cum vreau eu, nu cum vor alții. Tu ce faci? Eu ce să fac? Mâine, Victor, plec la Singapore. Acum am venit să-mi văd băiatul și nava pe care o construiești. Ar fi grozav să te numească pe dumneata comandant pe Ana Victor. Mihai, Ionescule, parcă tot nu ți-a trecut. boala mea nu trece decât pe mare, Șerbane. Ție ce-ți pasă? Mâine pleci. Azi te bucuri de-ai tăi. Eu mă bucur de fiecare zi, numai că asta de azi o să o cam regret. De ce? Păi, sunt 30 de ani de când am terminat școala și am hotărât toți absolvenții câți am mai rămas să ne întâlnim la OAGAP. Nu o să-mi pot permite. Mâine plec în curs. Nu pot decât să-i salut din mers. Ceea ce fac și cu voi acum. La revedere! La revedere! Uite-o, Ana Victore. Peste câteva zile o dau la apă. E o bijuterie. Bună dimineața, Elena. Bună dimineața, tovarăș comandant. Cum o duci? Dănuț, ce faci? El e mic. Tot întreabă când vine taică-s. Pot să fac ceva pentru dumneata? Să te ajut. Totuși, pentru Dănuț. Pentru casă. Poți să-mi scoți omul de pe fundul mării? Mulțumesc. Ești frumoasă, Anca. Ești cea mai frumoasă femeie din lume.
Să știi că nu mint. Da. Îmi pare rău de tot ce se întâmplă. Îmi pare rău. Iubitul meu. Îmi pare rău. Îmi pare rău de tot ce se întâmplă, înțelegi? Știu. Știu, dar așa nu rezolv nimic. Mai așteaptă câteva zile, trebuie să ai răbdare. Răbdare! Și tu îmi spui asta? Victor. Cât o să mai am? Nu, cu toți am să mă bat. Victor. Știi cum mă simt când după 20 de ani de muncă fără reproș vine prietenul meu bun, Grigore, și mă poftește pe linia moartă? De ce? Pentru că m-a lovit un vas care își rupsese cârma. Dacă eram la mare liberă mă puteam feri. Mi s-a mai întâmplat și el știe asta. Dar acolo între stânci, ce puteam să fac? Toți fug de mine de parcă aș fi ciumat. Iar eu nu pot să-i uit. Nu-i pot scoate din fundul oceanului. Nu. Mai bine mă înghețau și pe mine valurile. Ia ascultă, numai la tine te gândești, eu nu exist. Mi-am dorit un copil și tu ai amânat, a fost frică. Ai crezut că aș putea să te înșel, să te mint? Nu! Eu cu cine rămân? Anca! Anca! Păsări vorbe suitoare, cântece spre mai înalt. Ridicați-vă cum sar, cât mai e frunzișul cald. O să vină pe răcoare anotimpul celălalt și din pom în pom salt va jeni de-nsigurare. Păsări vorbe suitoare, cântece spre mai înalt. Ridicați-vă cum sar. Da. Olteanu la telefon. Ce? E grav? Da, bun, mulțumesc. Asta ne mai lipsea. Dar ce s-a întâmplat? Comandantul Șerban a avut un accident. Eu mă duc la vapor. Măriu că mă întorc numai decât. Doctorul spune că va fi un miracol dacă scapă cu viață. Și ce facem cu Omega? Are și așa destul Să întârziere. iasă în radă, găsim noi o soluție. Să-i dăm comandă lui Mărgineanu. Mărgineanu? E o idee. Vedem noi. La spital. Noroc. Cine? Am înțeles. Am înțeles. Ordinul se execută. Trimite pilotul. Noroc. Comandantul Șerban nu s-a prezentat la navă și eu primesc niște ordine care mă depășesc. Nici nu o să mai vină. A intrat cu mașina într-un pom. Petrica, lasă-ne. Da. N-avem nevoie de nimic. Și noi ce facem? Te ungem comandant. Bă, băiatule, uite-te la mine. Eu sunt baftata. Adineauri am vorbit cu Olteanu oficial. Fă urgent o cerere de înscriere la examenul de comandant cu mențiune la prima sesiune. E un argument în plus. Cum stai cu echipajul? Îți trebuie și recomandarea Consiliului de Bord. Gata. Bagajele și îmbarcarea. Pleci cu Omega. Nu eu, Grigore. Ce ai spus?
Nu eu. Te rog foarte mult să nu faci obstrucții. Nu am altul, înțelegi? Cursă grea, anotimp prost, plecarea deja a întârziat. Nu ne putem permite să pierdem contractul ăsta. Așa că rapid, îmbarcarea și sus ancora. Șerban nu o să mai fie disponibil încă multă vreme. Să plece altul. Șerban mi-e prieten. Dar mie nu mi-e prieten? Tu crezi că eu nu știu ce-și cer? Dar dacă refuzi cursa asta, atunci dezbraci și uniforma. Pentru totdeauna! Mi-ai găsit echipajul care să mă urmeze. Ei, uite că l-am găsit. Și cui nu-i convine? Că s-o găsi vreu, nu? Debarcă-l! Vă rog să nu-l obosiți. Mi-au cerut să plec cu Omega, Șerbane. N-aș vrea să cresc. Am înțeles. Comandantul Victor Ionescu. Evident. Să trăiți. Nu înțeleg ce s-a întâmplat, ce a intervenit. Iliescu era atât de sigur că mă și vedeam comandant. Asta e în viață, trebuie să știi să și pierzi. Nu-mi place să pierd, bătrâne, înțelegi? Nu mi-a plăcut niciodată. Pe ăsta ni l-a dat, cu ăsta defilăm. Bă, cum i-a suflat șansa? Și ce voiaj ar fi fost în stil mare, de pomină. Cine de vină, mă? Trebuia de mult să ai brevetul. Auzi? De ăștia cu brevetul în buzunar și cu navele în fundul mării am mai văzut eu. Eu l-am în sânge, nu la dosar, neluțule. De acolo nu mi-l poate scoate nimeni. Nea Ioane! Da, ce? Nea Ioane! Nea Ioane, Matal cunoști pe comandantul Victor Ionescu? Da, ce cu el? Ăsta bine. Matai lucra cu el? Nu, eu, fratele meu, a lucrat pe Alfa. După cine porți doliu, Ioane? Ar trebui să scrie pe el Alfa sau Victor Ionescu. Dacă eram pe uscat, mă cărăbăneam. Mai bine viu, sancționat pentru indisciplină, decât decorat post-mortem. Rânjitule, fii atent ce spui. Auzi? Dumneata n-ai văzut niciodată dărâmându-se și Andramaua. Eu da. Și când marea te-a iertat odată, a doua oară nu mai pup fericirea să o știi de la mine. Ce v-a apucat, mă, oameni buni, așa deodată? Cucule, tu mai scapi că ești afară pe punte. Pe mine cine mă scoate de la mașini? Ghinionul se ține de ăsta și ne-l aduce aici. Tovarășe Radu, marinarul are în el un fel de busolă interioară, ca un al șaselea simț. Busola asta detectează ghinionul. Dar un al șaptelea simț nu există. Cel al disciplinei și un al optulea, cel al datoriei. Și aș putea să-ți mai număr. Mie să-mi numeri copiii, Radule. Cam 3 acasă și al 4-lea pe drum. Eu am 2 copii, Mihali. Comandantului Victor Ionescu nu i s-a putut imputa absolut nimic. Niciun paragraf nu-l poate incrimina. Scrii vreun paragraf cum să te verești de pacoste. Lăsați prostiile și haideți la treabă. Tu ești secretar de partid, ce o să spui? Ce-ar fi dacă l-am refuzat? Că doar avem dreptul ăsta. Să cerem în locul lui pe capitanul Mărgineanu. De ce nu te-am cere pe tine, mă, Petrică, mă? Unde gură ești, ai și idei, o să ai ce povesti la bătrânețe? Ce zici? Nu se poate. E prima oară când mă bucur că pleci. Chiar te bucuri? Știi că acolo în cabină, când deschid valiza, simt pe cămăș urma palmelor tale? În schimb, eu simt că te vei întoarce altul. Altfel și mă bucur.
Crezi? Doamne, ce frumoasă e viața. Cred că și cerul e gelos pe mine, pe tine, de strălucirea ochilor tăi, Anca, dragostea mea. Să nu ne lăsați pe mâna lui, că nu ne mai întoarcem acasă. Presimt. Tu-l cunoști? Nu. Dar eu numai în dumneavoastră am încredere. Și nu sunt singurul. Suntem împreună, Mihai. V-am lăsat eu vreodată? Bună ziua! Capitan Mărgineanu, secundul cargoului Omega. Îmi pare rău că ne cunoaștem în asemenea condiții. Îl prezint pe Vasile Georgescu, fost timonier pe Alfa. Să trăiți. Șalupa nu pleacă. Anunță pe Petre Iordan, care 10 minute să-și facă bagajele și să debarce. Și cu el ce se va întâmpla, tovarășe comandant? Trece pe altă navă. Aici n-am nevoie de pescuitori în apă tulbure. Marius, anunță-l. Am înțeles. Cine i l-o fi turnat pe Petrica? Domnule, nici când te bărberești singur în oglindă, să nu mai deschizi gura. Mulțumesc. I-a funcționat perfect radarul. Ioane. Mecanicul șef Freitag. Ofițer 2 Neluțu. Ofițer 3 Vișan. La prima cursă lungă. Radiotelegrafist și secretar de partid radio. Electrician șef Mihai. Timonier șef Mihali. Capitane, vira ancora. Dumneavoastră la posturi, vă rog. Nostrom vira ancora. Nostrom, te rog să speli ancora. Să știi, Nostrom, că limbajul surdomuților e interzis pe navă. Și atunci erai la timonă? Când? Cu povestea cu Alfa. Nu. Eram pe comandă. Făceam semnale cu farul. Cu șeful. Și n-ați putut face nimic? Eram în Caraibe, aproape de San Domingo, printre stânci. Ne împinsese uraganul. Așteptăm să vină zorile ca să ne deblocăm. Era ceață. Și atunci a venit nenorocitor. Și?
Și m-am trezit în apă lângă comandant. Și atunci te-ai luat cu el. N-aș fi plecat eu cu altul. Ce să zic, că dacă nu-l deparca pe Petric, ai fi avut loc. Dinamovist ai? Băi, băiete, tu nu mai ai somn? Ce tot răsucești degetul în rană? Am adus așternuturile, tovarășe comandant. Lasă-le pe fotoliu. Nu doriți să vă fac patul? Nu. Cum te numești, mea? Dumitru Dumitru, ospătar. Dar toți îmi spun neamitică, adică mitică, să trăiți. Neamitică? Da. Pe câte vase ai servit? Pe 7. Spune, neamitică. Da. Când plecă cineva, așa cum a plecat fostul comandant, nu rămâne nicio urmă? Nimic? Parcă nu știți. Noi tot cu traista în băț, toată averea într-un sac, aruncat pe umăr. La o adică și noi, tot într-un sac și la fund. Locul trebuie să rămână curat, ca apa mării. Neamitică! Aveți aici toată evidența. Schema navei, inventarul încărcăturii, carnetele echipajului, registrul de bord și celelalte. Dacă doriți să inspectați nava, vă stau la dispoziție. Fostul comandant mi-e prieten, capitane. Sper să-l regăsim însănătoșit la întoarcere. Prin el, îi consider pe cei din echipajul pe care l-a condus prietenii mei. Prietenii prietenilor noștri sunt prietenii noștri. Prin venirea mea, cred că ai motive întemeiate să te simți oarecum frustrat. Cum a naufragiat Alfa? Mai ai vreo întrebare? Vă rog să mă iertați. Nu mi-ați răspuns dacă doriți să inspectați nava. Toate la timpul lor. Noapte bună. Starboard, 5 points. 5 puncte dreapta. 5 puncte dreapta. Peşinden gelen gemide pilot var mı? Demire ineceğine göre sancak sancağa mı geçelim? Oldu. Coffee, please. Thank you.
întâmplat ceva? Nimic. Da alarma. Adunarea la pupa. Alarma? La ora asta? Alarmă, hai! Deșteptarea! Toată lumea pe puntea de la pupa! Hai, sularea! Hai că vrea să ne vadă fața la lumina lui! Deșteptare, n-auziți? Toată lumea în picioare! Hai, alarmă! Alarmă, afară, pe puntea de la pupa! Alarmă! Hai, toată lumea afară! Hai odată, ieșiți! Ce e asta? Abandon. Ce abandon? Haideți, grăbiți-vă! Hai! Hai că am început bine. Sus! ...75 de secunde. Cu 25 mai mult decât un exercițiu de rutină. Dumneata, de ce ești desculț? Am not mai bine așa. Ai meritat o lecție nu atât pentru o brăznicie, cât pentru indisciplină. Vasile, tu de ce n-ai centură de salvare? De ce mi-ai dat? Vasile, te mai întreb încă o dată. Alarma aceasta ar fi putut fi adevărată. Și în marina comercială, ordinea înseamnă ordine și disciplina trebuie să însemne disciplină. Nu-mi place cum arată vasul. Știți că viața unei nave nu stă numai în mâinile comandantului, ci și în mâinile fiecărui membru al echipajului. Vă mulțumesc. Dă-le drum. Aș vrea să... Nu discut nimic acum. Vorbim mâine. Echipaj la cabine. Ne mai și mulțumește. Ăsta a venit aici ca lăpușneanul văd de cu lozinca ăluia. Dacă voi nu mă vreți, eu vă vreau. Și ne belește. Hai, terminați. Mai bine culcați-vă, îmbrăcați. Că ăsta, până nu ne face să executăm un exercițiu de alarmă în 30 de secunde, nu se lasă. Apropo, pentru Alfa, i-au trebuit mai mult de 30 de secunde să-l dea la fund? Site post control. Yes, Romania ship Omega. Yes, Omega. General cargo and steel roll. Go on. Yes. 10,800 metric tons. Last port Constanța. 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 Next port Singapore. Okay. Max draft 30 feet. Gross register to not clear. 10,639. Net register to not clear. 7,870. Elbow delivery. 153 meters. Max speed 20 knots. Ce? Vă rog să mă scuzați. Ce cauți aici? Mi-e frică. Ce-ai spus? Cum închid ochii, văd naufragiu. De când am venit aici, n-am dormit noroc. Poate dumneavoastră sunteți mai tare. Dacă și lor le e frică, eu ce să mai zic? O să-ți treacă, Vasile. Nici mie nu mi-e ușor. Dar timpul are leac pentru toate.
Nu trebuia să plecăm pe mare. Adică nu acum. Sau nu cu vasul ăsta. Eu vreau să uit, înțelegeți? Și ei vorbesc numai de accidente, copii, de neveste. Sunt convinși că noi le purtăm ghinion. Nu-i vedeți? Ne privesc de parcă noi am fi vinovați. Cred că o fac chiar intenționat. Nu prea ne simpatizează. Lasă prostiile. Simpatia ca și antipatia sunt sentimente omenești, la fel ca și dragostea și ura. Și ei sunt oameni. Oameni? Important este să le facem datoria. Pe nava asta sunt mii de tone de oțel, automobile, mărfuri și instalația asta de pe punte care la cea mai mică furtună ne poate duce la fund și doar 40 de oameni, așa cum sunt ei. Dar sunt oameni. Și 2 intruși. Noi. Dumneavoastră sunteți comandantul. Dar eu, pentru că l-ați debarcat pe Iordan și m-ați luat pe mine, sunt iscoada, înțelegeți? Iscoada comandantului. Tot pe mine? Să nu mai gândești așa. Bună dimineața. Bună, Ioane. Deschizi prăvăria așa de vreme? Dacă doar prea mult, mă cam dor șalele. Așa că poate mai pică vreo mușteriu. În foc? Pe dumneavoastră. Nu vă doare? Doriți să o vizitați? Nu. Mă uit la dumneata și știu cum arată. Mă rog. După cine porți doliu? După fratele meu. A fost nostru pe Alfa. N-a făcut decât o jumătate de curs cu dumneavoastră. Oamenii flecăresc pentru că n-au ce face. Dumneata nu te uiți în jur? Peste tot mizerie, dezordine. Am așteptat câteva zile considerând că fiecare din noi are nevoie de acest timp ca să-și organizeze viața din cabină. Iar apoi ne vom gândi și la navă. Dar m-am înșelat. Această indiferență poate avea urmări grave. Imediat tot echipajul să treacă la treabă. În 3 zile să se termine rașchetatul ruginei, peticirea, piturarea catargelor, a punții Prova, a vinciurilor și a castelului. Cu acest scop am pregătit un grafic. Aș dori ca în 3 zile să terminăm pregătirea și să începem rașchetarea ruginei, peticirea, piturarea catargelor, a punții de la Prova, a vinciurilor și a castelului. Și pe urmă, după descărcare, continuăm cu magazile și cu puntea principală. Aș dori ca în acest sens șefii tuturor compartimentelor să-mi repartizeze zilnic. S-a înțeles. N-ați avut încă timp să observați, dar să știți că ceea ce spune capitanul este perfect adevărat. Prin toate colțurile, oamenii noștri nu văd decât semnele ghinionului. Eu am pregătit un referat. Radule, ești un secretar de partid cu experiență. Crezi că îi poți schimba cu un referat? Eu au nevoie de dovezi, de fapte, de încredere, așa că las-o baltă. Doar și comandant, eu nu cred că e Deocamdată, capitanul a propus o temă mai realistă și foarte stringentă. Necesitatea de a evita hazardul și riscurile din voiajul nostru. Bine, dar una nu exclude pe cealaltă. Nici n-am spus că exclude. Dar să începem prin a face ordine pe navă, cum a spus Mărgineanu. Fiți colegi generoși. Ia de aici și pleacă. Mare ciugulitor. Ia. Ia. Mamă. Momentan. Priviți! Uitați-vă! Ucizi-me! Fugi de aici că mi-ai stricat ziua. Se le visează noapte, băieți. Șeful a dat ordini să dispară toate nudurile din cabine. Jos cu sexul frumos, ci că degradează atmosfera. Peste tot. Tractoare. Fetele la dosar, iar noi consemnați la bord. Nimeni nu coboară la Portside. Fugi că minți. Am informații absolut garantate. Ăsta-și bate joc de noi? Asta e ori de venire la lucru, bă! O nenorocire nu vine niciodată singură. Să vezi ce mă muncește azi, dar mă dau bolnav. Neionele, mă doare capul de vine să crăp. Am o astenie pe la stomac, așa, amețeli. Zău? Da. Dacă pui mâna pe perie, îți trece. Da.
N-are dragoste de noi șeful ăsta. L-a rugat capitanul să ne mai lase câteva zile și el nimic. Toată lumea la treabă! Serios, mă, ți-a spus ție capitanul treaba asta? Mie nici nu știe cum mă cheamă. Îmi zice, măi, mustață. Dar băiatul e informat. Are antene. Și mai am o veste. Iată că mâine... Și pune mâna pe perie. Pe ce să pun mâna? Pe perie. Pozele s-au dat. Ce mă, te-ai îmbrăcat de la fondul plastic? Aș brune de piața Chilivă! Vreau să vă spun ceva. Da. Noi am hotărât să cerem direcției să vi se încredințeze comanda. Care noi? Formula consacrată. Consultându-ne cu un grup de tovarăși, am scris asta aici, dar nu știu dacă am ticluit-o bine. Ce prostie. Rupe-o și înghide-o. Încet mașina. Vină ușor dreapta. Știe și Radu? Cum să bage el în așa ceva? Dar regulamentul e clar. Dacă un comandant nu este capabil, se poate lua comandă. Și cine hotărăște asta, tu? Noi, împreună cu dumneavoastră. Fugi, mă. Dacă nu te-a lăsat să dormi astă noapte, ți-ai umplut stilou cu venin? Numai Consiliul de Bord hotărăște asta. Și direcția. Și Consiliul de Bord va fi de altă părere. Ți-a plăcut cum l-a debarcat pe Petrica? Aș fi preferat să fiu în locul lui, decât să merg cu ghinionistul ăsta și să mă chinuiască frica și gândul la copii. Fii atent cum vorbești. Toți dorim să fiți dumneavoastră comandant. De acord, dar nu așa. Bine, dar și pe dumneavoastră v-a umilit. Asta mă privește pe mine. Dacă va fi ceva de discutat, vom discuta la întoarcere. Dacă vom mai apuca. Nu, Cobi. O să ne întoarcem, fi sigur. Doar v-am promis. Ai mai fost la Port Said? Odată. Păcat că nu-l văd. Cum sunt egiptenele? Frumoase? Nu știu, cred că da. Eu când am fost aici eram îndrăgostit de fosta mea logodnic. Am umblat mai mult prin bazar. Vreau să-i cumpăr o rochie. Foarte frumos. Dar până la urmă... Până la urmă ce? Am băut o Coca-Cola. Și atât. M-am întors pe vas. Erai tot cu skipperul? ايوه تفضلوا هون ايوه يا بيه تفضل هون كله موجود كله موجود تفضلوا هون Unde să ia, mă? La pupa. Malava efendi. Nefertiti. How much? $1. Ole, unde să pun cheia să-ți mai speli și tu, te faci mai alb. Very fine, very good. Sapun. لا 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 مش كويس نو جود Cleopatre, ai? $10 $10? Doamne, cum să-l ardă. Uite, asta, very fine. Asta te... Și asta mea. Ia lasă-l.
Silvan, fii atent aici. How much? Five nefertiti, alo? Dacă nu mai lasă-mă în pace să discut ciocăle zăpăcit, mă, fii atent, five. De asta și fai, mai e urție. Două, mai e urție. Da. Nu merge? Stai. Am o afacere nemaipomentă pentru mine, fii atent aici. Două astea ție și tu trei astea mie. De ce nu-ți convine, mă, că e marfă de lux? Cum nu înțelegi, mă, băiatule, că ceea ce-ți dau eu e marfă englezească? Nu engleză. Mai dai tu, mai iau Ce e eu. aici, mă? Dar tu să pun cheia, că de fiecare dată când trec pe aici l-aud zicând swap. Da, și el ce-ți dă? Zeițe de plastic, Nefertiti, Cleopatre, piramide. Păi, da, și cu piramidele ce faci? Păi cei de la Singapore sunt morți după ele. Da, și ce-ți dau în schimb? Vezeche, whisky. Whisky? Păi cu un whisky la Madras te umpli de să pun Rexona Lux. Și pe urmă ia la Nefertiti, că tot pe aici ne întoarcem tașcoma. Hai, gata. Într-un minut să curețe funde, iar dumneata să te pregătești pentru o săpuneală cum n-ai mai încasat până acum. Bă, vedeți-vă de treabă! Uite la ăla cum împinge la cămine. Ăsta e dromader în 4 timp. Lăsați-vă, mă, de prostii, mă. Uite. Hai, mă, că iau șuturi și pentru asta. Măcar faceți-vă, lumușiți, hai! Hai, că azi dimineață iar mi-am Vezi așa ceva? Mă, Ilie! Mă, Nefertiti, treci la treabă, n-auzi? Unde te afli? Aici, în strâmtoarea Babel Mandeb. La cât ai intrat în ceață? La 0,40 și acum e 1,5. La viteza asta știi cât îți trebuie să oprești nava? 2 mile. Exact. Și tu nu vezi nici prova. Crezi că radarul ăsta poate să facă minuni? Te ascult. Ce s-a întâmplat, Vișane? E ceață. Și ce dacă e ceață? E ordinul tovarășului comandant. Bă, figură mai e și ăsta. De ce ai redus, Vișane? E ordinul tovarășului comandant. Ce a venit? E ceață. Și ce, trebuie să ne târâm ca leșinații? Asta e navă modernă, rapidă, echipată după ultima tehnică. Asta lasă vasele în urmă ca mărgele înșirate pe ață. Poate că n-am mai condus așa ceva. Cine-i cu tine, Manole? Eu, tovarăș comandant. Ce cauți aici? E ceață. Nu pot să dorm. Bine, atunci treci la radar. Am înțeles. Vișane, tragi semnale să nu lovim vreun pescar rătăcit.
Am văzut lumină și m-am gândit să fiu primul care ucirează la mulți ani. Nu suntem în 15? 35 de ani e vârsta cea mai frumoasă a unui bărbat. Mult noroc. Eu și uitase. Vă mulțumesc. Bucătarul va primi dispoziții speciale. Nu e cazul. Te rog să nu mă contrazici. Știți, asta poate crea precedente și... Și mai ce? Mă rog, cum doriți. Ca să vă spun drept, pregătisem și eu de acasă câteva sticle de vin special pentru asta, dar am uitat. Încă o dată, tot ce-ți dorești. M-am gândit să mai recuperez ceva din întârziere. Și așa avem vântul în spate și... Atât mai grav. Dacă ți-ești un nebun în cale, nu-ți ajung nici 2 mile să oprești. Suntem în ocean. Nu e cazul să suflăm și în iaurt. Am dat un ordin. Îmi pare rău, dar mă văd pus în situația să mi-l veghez. Post de cadavre ce ești. Nu e al tău, e al lui Ghiță. Sunetul ăsta îl știu bine. Nu te prostine. Asta e tot ce mi-a rămas după Alfa. Iartă-mă. Pune-mă, Sandule, mâna și ridic-o, nu te mai uita la ea. Păi bine, domn, asta-i treabă de specialist. Păi și eu ce vrei să-ți fac acum? Ridic-o, Ce să pun eu mâna? Tovarăș capitan, trebuie să vă raportez ceva. Ce? Tovarăș capitan, șeful era pe comandă azi noapte când ați întrebat pe Vișan de ce a oprit. A auzit tot. De unde știi? Mi-a spus Manole. Asta mai lipsea. Dai peste el pe unde nu te aștepți. Cotrobă peste tot. N-are zi, n-are noapte. Cred că nici n-a dormit de când s-a urcat pe vas. Îl are și pe iscoada aia de Vasile printre noi. Cred că a auzit și Radu. Ce facem? Să munciți, mă! Să muncești de 10 ori mai mult decât până acum, ai înțeles? Spune la toți să muncească, să n-aud o vorbă. În 3 zile să ajungeți cu piturarea până la suprastructură.
Tovarășe comandant, nu vă supărați de întrebare. Alfa, cu ce era încărcat? Tot de asta. La alături de oțel. Rulouri de câte 28 de tone. Înseamnă că s-a dus la fund ca o ghiulea. Tovarășe comandant, dați-mi voie să vă spun și eu una. Dar cum vorba aia? Morții cu morții, vii cu vii. Să ne trăiască tovarășul mărginean al nostru și să-l bem și pe uscat. Mihali! Lasă-l, lasă-l, capitane. Gura păcătosului adevăr grește. De ce să lași în urma ta doar brume reci, tristeți în gând și iarnă grea, rămâi, soarele nostru n-a pus, tu dor din tâi, mai sunt povești ce nu ți-am spus. Codului de Să-l opresc? Nu. Tot o plânge fără glas, inimii de smulgi iubirea, cu ce floare a mai rămas. S-ar ascunde nor și luna, dacă mi-ar mai... Cine timpul, Petrică, e luat oceanul. Cum merge? Ca în filme. De 3 ore alergăm cu toată viteza. Nu mai sună clopoțelul. Mașina jumate, mașina încet, mașina jumate, mașina încet. Azi noapte controboia pe la bărci. M-am și speriat. Nea Ioane! Ordin. Dă-i băiatului 6 perii de sârmă și o duzină de la vete. Le duci la vingerile de la Prova. Bine. Să vă odihniți puțin. Mă duc să-l chem pe Vișan. Rămânem noi. Nu.
bine făm o cafea. Lasă că-i merge, doamne. Ce dracu faci, mă, suc? Fluier pe navă. Ei și? Vrei să chem prăpădul peste noi? Să nu te mai prind că te omor. Omul-i dur. Ce v-a venit să dați filmul ăsta? Ei l-au cerut. Și cum merge? Nu-i auzi? Prea multe fumigene, doamnele. Ăștia arunca film pe pâine. Am mâncat 6 că vorbește răbușit. Luați-vă centurile! Încalță-te, râjitule, că iar încurci! Toată lumea pe punte! Repede adunarea la bărci! Să nu vă prind că n-aveți centurile de salvare, că vă omor! Hai, Ilie, nu dormi! Repede! ...55 de secunde este un timp satisfăcător. Data viitoare vom face o temă de avarie cu lansare la apă. Capitane, te rog să verifici împreună că cei care răspund la embarcațiunile de salvare sunt descomplectate și prost întreținute. Le-a văzut și pe astea. Vă mulțumesc. Capitane, dă-le drum. Echipaj liber. Da. Ce spune? Să-l aud. Bine, vin. Repede că n-am timp. Unde? Uite aici, cam la 200-250 de mile de noi, nord-est, în centrul furtunii. Care U10? Și asta ce ar însemna? Ce știi? Părăsirea traseului stabilit și înscrierea pe ruta indicată de mesaj. Nu. Ce ar însemna asta pentru navă, adică pentru misiunea noastră? Tu ar trebui să știi mai bine asta. Adică încă 48 de ore întârziere. Plus 3 zile pierdute din cauza mersului ăsta de melc. Le-ai răspuns? Încă nu. Foarte bine. Noi avem treburile noastre. N-ai interceptat niciun mesaj. Să-i salveze alții. Tu îți dai seama ce spui? Lasă-mă, domnule, cu bazaconile astea, că nu suntem singuri pe mare. Un astfel de mesaj e interceptat de toate navele din zonă. Ce vrei să mă vâr în mijlocul ciclonului cu întârzierea pe care o am? Ăsta e un SOS, mor oameni. Ce s-a întâmplat? Am recepționat un SOS. Aici. Bine, dar acolo este furtună de vreo săptămână. Și ce-i cu asta? Nu-i putem lăsa, schimbăm direcția. Mărgineanu e de părere să ne păstrăm ruta. Suntem și așa în întârziere. Nu o să mai putem recupera niciodată. Ai confirmat mesajul? Am vrut să am ordinul dumneavoastră. Confirmă. Ce fel de navă? Câți oameni? Care e situația la bord? Sub ce pavilonie? Panamez. Dacă suntem singurii care le-am răspuns, anunță-i că venim spre ei cu toată viteza. La ce oră ai recepționat mesajul? Acum vreo 10 minute. Completează registrul de stații, îl semnez eu după aia. Mihali, vină la drum 063. Eu la drum 063. La Mărgineanu unde? La el în cabină.
Băieți, o navă a naufragiat. Nu știu mai mult decât coordonatele recepționate acum o jumătate de oră. Am schimbat direcția de marș. Misiunea noastră devine specială. Doar și comandant. Noi aveam o altă misiune. Până acum știți cum s-a desfășurat. Încă o întârziere ca asta și stăm priponiți în fața Singaporului o lună. Cine plătește penalizările? Capitane Mărcineanu, dumneata cunoști Convenția Internațională a ocrotirii vieții umane pe mare sau legea nescrisă a marinăriei? Toți o cunosc. Întrebați-i. Și vrei să facem urechea surdă? Nu, n-am spus asta. Am cerut doar să fim raționali. Nu e bună. Să verificăm mai întâi dacă nu ne-au luat-o alții înainte. Păi, asta o să facem oricum. Dacă ne-au luat-o alții înainte, ne vedem de drum. Dacă nu le-a răspuns nimeni, n-avem de ales. Pe furtuna asta. Pe asta, pe alta, pe dracu să mă ia! Eu nu cunosc altă lege. Vă privește. Dar mă văd silit să vă amintesc că răspundem de această navă, de echipaj și de misiunea noastră. Dacă eram noi în locul lor, capitane. Cu asemenea acte de bravadă s-ar putea chiar să fim. Bravadă? Și mai ce? Zi aventurism, că sună mai bine în limbaj demagogic. Ascultă, omule, oricine își face în viață datoria, oricât de umil ar fi condiția sa, contribuie cu ceva care să lasă lumea mai bună decât a găsit-o. Asta a spus-o nu mai deștept decât noi amândoi la un loc. Vă rog să vă considerați în stare de alarmă. Pentru asta v-am convocat. Sunt sigur că alții sunt și mai aproape de ei. Vă dați seama ce înseamnă pentru noi această abatere de la rută și încă spre centrul furtunii? Știu. Trebuia să le spuneți oamenilor în ce ne băgăm. Trebuia să întrebați, să le cereți părerea. Acolo mor oameni, capitane. Marinari ca și noi. Dumneata, ce ai fi făcut dacă ai fi avut comanda? Nu știu, lansam un mesaj către toate navele din zonă, anunțându-le că nu am posibilitatea să-i ajut pe acești nenorociți. Și mă asiguram că o vor face ei. Și continuai drumul, nu? Da. Până nu le dai oamenilor puterea, nu le cunoști caracterul. Asta se referă la mine? Acum da. Din acest moment, toate carturile dumitale le voi face eu. Te rog să reflectezi la cele discutate. Și dacă vei înțelege ceva, să mă anunți. Au confirmat mesajul nostru. Noi suntem singurii care le-am răspuns. Nava este încărcată cu laminate. Grav avariată. Pe punctul de a se scufunda. Ne roagă să ne grăbim și să rămânem în contact permanent cu ei. Care este intensitatea furtunii în zona lor? Forța 8 spre 9 în creștere. Navigă în derivă împinsă de furtună. Nu se mai poate guverna. Ne vor anunța în permanență poziția lor. Tovarășe comandant, ceai fierbinte. Da, mulțumesc. Sediți, sediți. Nu?
Ia, Sandule. Alo, mașina, ce acolo? Nu e de la noi, șocul vine de la Prova. Cred că s-a desprins un balon de tablă în cala de la Prova. Dar este cazul să întreb cine a supravegheat modul în care s-a făcut încărcătura? Peruliu ăsta totul se poate da peste cap. Eu mă întreb de ce a trebuit să ne vârâm în toată încurcătura asta. Acum gata, am intrat, am înțeles, m-am supus. Ce vreți de la mine? Cine a fost în serviciu? Mihali. Toarși, comandant. Nu e bun. Asta ne rupe cărma. Ia ovalul. Șoc în spate. Cobor sub el. Simțiți? De cât timp mergem așa? De aproape o zi. Am întrebat de câte ore? 22 și jumătate. Parcă a intrat un monstru în burta vasului. Monstru în tine, bă, cucule. Ăsta-i băros scăpat din lanțuri. Nu-l simți? În magazia de la Prova. Ce asta? Dacă am intrat în furtuna asta... Bă, nu cumva ți-i frică. Păi dacă ți-i frică, du-te la cabina mea. Hai la cabina mea! Hai! Coboară mai repede la cabina ta! Și cu tine ce-i? Nu cumva ți-i frică și ție? Nu. De cât timp tace Caminate? Cam de 50 de minute. Ne-au transmis să ne grăbim. Suntem singura lor speranță. Știți cum s-a pus ultimul balot? Dacă sufli o vorbă, îi dau hârtia în care cer să-i ia comanda. Cum? Pleacă! Pleacă până nu te vede, pleacă! Bine. Du-te la radio și încearcă să menții legătura cu Caminate. Bine, dar oamenilor ce le spun? Nu știu. Totuși... Dacă mergem direct pe val, atenuăm șocurile. Dar în 5-6 ore suntem în mijlocul ciclonului. Și acolo nu se mai poate controla nimic. Buncările de pe punte se vor încărca cu apă și la cel mai mic dezechilibru ne dăm peste cap. Dacă încercăm să ieșim din zonă, ne trebuie 2 zile. Iar mișcarea balotului va fi ca acum, dacă nu și mai mare. Are 28 de tone. În 10-12 lovituri în plin, poate găuri nava. E un ciocan de 28 de tone. Și mai poate antrenna și un altul. Alege ce să le spui. Dar la abandon să nu te gândești. Pe vreme ca asta, nicio barcă nu poate fi lansată la apă. Dacă aveți nevoie de noi, suntem alături de dumneavoastră. Ioane, adu-mă centură de siguranță cu 2 carabine. Ce așa să fac? Lăsați-mă singur. După ce comand... Primul val te aruncă peste bord. Nu există altă soluție. Dacă perforează pereții vasului, cine îi salvează din mijlocul oceanului? Trebuie să încerc. Declarația abandon. Și lui Radu i-am interzis să folosească cuvântul ăsta. Iar dumitale trebuie să-ți amintesc
că așezarea unei încărcături se face ținându-se cont de cel mai puternic ciclon. Adevăratul marinar trebuie să știe ce l-așteaptă pe mare și să nu facă rabat măsurilor de securitate. Tovarășe comandant. Gândim diferit, capitane. Întreabă-i. Toți au neveste și copii. Și vor ca la bătrânețe să-și plimbe nepoți în parc. L-am acceptat să viu pe nava asta. Grigore Olteanu era la mare strâmtoare. M-am luptat cu mine, prejudecățile. Și am pus mai presus de orice onoarea unui cuvânt dat de flota noastră. Și acum ce vrei să fac? Să aștept să ne ducem la fund? Gata. Merg și eu. Nu se poate. Și nu mai faci alta zarvă. Am jurat să rămân lângă dumneavoastră, orice s-ar întâmpla. Nu acum. Ba da, noi doi am mai murit odată. Merg eu. Pe mine nu o să mă aruncați. Tu n-ai să cauți acolo. Merg eu. Ce v-a apucat, mă? Doar nu mă duc la bal. Ioane, cheamă-l pe Mihali. Preiei timona și execuți ordinile mele. Am înțeles. Dumneata, capitane, stai la pupitru de comandă și ții stația deschisă să ne auzim. Am înțeles. Hai, du-te! Atenție, comanda! Vă ascultă și comandant! Ăsta nu mă oprește nici dracu! Haideți! Vasile! Nu și-are! Vasile! Nu! Vasile! Nu pot! Trebuie! Voi căutați două cabluri bune! Da. Tu vii cu mine! Ar trebui să-l blocăm cu niște cale! Cabluri roșii și două oranji!
Vasile, treci dincolo la cablu! Ce s-a întâmplat? Spune ce s-a întâmplat! Răspunde ce s-a întâmplat! Spune-le să tacă și să aștepte! Aveți răbdare! Mai sus! Voi pregătiți totul cu grijă! Comand eu manevrele! Dar haideți că nu mor! Dacă e nevoie, vine răjitul! Nu! Fiți atenți la comenzile mele! Anunță mașina că vom face o manevră periculoasă! Și spune lui Mihali să fie atent la mine! Radu să aibă grijă de oameni! Treci cablul pe mijlocul palotului! Ești gata? Capitane! Mașina să fugă cât poate de tare și când primești confirmarea, mă anunți! Acum! Bandă stânga! Bandă stânga! Bandă dreapta! Mijloc cârma! Mărginele, corectează 10 grade stânga. Ușor stângă. Slăbește cablul, Costele. Stop mașina! Zero cârma. Manevră în babor și pregătește lansarea bărcii la apă. Așa, ușor, ușor, ușor. Hai, tira. Tira, am zis, tira! Lasă ușor, boina, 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 boina.
Băi, omule. Doar unul mai trăiește. Am ajuns prea târziu. Îmi pare rău. Sincer îmi pare rău de tot ce s-a întâmplat. Vă rog să mă credeți. Te cred. Dă ordin să se ridice la bord barca cu tot ce are și poate mai găsești ceva acte. Anunță-l să vie aici. S-a întâmplat ceva? Astea mi le-ai pus dumneata. Eu n-am atât umor. Păcat. Mi-ar fi plăcut. Eu trebuie să mă operez. Dumneata preiei comanda navei până la noi ordine. Eu? De ce nu? Nu se poate. Da, se poate. Uite, am aici confirmarea direcției Navrom. Păstrează-o. Îți doresc mult noroc, comandante. Din adâncuri, din străfunduri, mă aplec să te petrec, să te alunec, să te întunec, să prefac, să te desfac din șuvițe de copac. Când ori sună, te răsună, iar de acopăr te descoper. Șarpul lung, lumina lung, șoapta lină ce mă lină, doar o clipă se anină. Și către seară mă lasă iară, cernită învinsă de șaruri stinsă, să alungă lină o veche vină, cu gust de cale spre o altă vale. Domol de lună te mă trăcună, întoară-ne zborul, întoarce dorul. Veche vrașă stă de strajă, cu cerutul vănuit. Mă puntește, mă sotește, vis a prins vântul întins, de treceri neatins. Și către seară mă lasă iară, cernită învinsă de șarul stinsă, să alungă lină o
toarnă zborul, îmi toarce dorul. Se alege în taină iar același dor. Semne arse grele din privirea ta, fruntea mie dospită în vara ta, iubirea mea. Timpul încrustează rar acela zbor, rugul meu al tău. Din adâncuri, din străfunduri, mă plec să te petrec, să te alunec, să te întunec, să prefac, să te desfac din șuvițe de copac. Gândul sună, te răsună, iar te acopăr, te descoper